Astăzi suntem în 30 iulie 2016. Am venit acasă la Ileana Dotiță, Licului. Pândă verde turburea, avea Leana Nișcaia, trei feciuri frumoși avea. Trei feciuri și fată mare, Leana cea veselă are. Trei feciuri ca niște zmei, de dragul te uiți la ei. Iar copila râzătoare, subțireașă, încântătoare, ruptă dintr-un ral de soare. Mult cum s-a asemănat și de nu s-o boteza pe numele Maică-ta. Câți feciori au fost prin țară, toți veniteau să o ceară. Mândri și viteși feciori veniteau ca pe țituri. Dar de nu s-a mirare, răspundea la fiecare că e tânără și așa încă nu s-a mărita. Mai la urmă s-a arătară pe țituri din altă țară. Renuța când îi vedea, mamei sale așa îi zicea. Vezi, iubită maica mea, din voi nici aiștia doi care au venit azi la noi, mie îmi place unul tare la mărci la căutare, că e înalt și subțireul și m-aș duce după el. Și Leana se întrista. Draga mea, Renuța, fată fiind așa îndepărtată, dor de tine o să mă apuce la mine, cine te aduce? Doi fieleni strigau pe Renuța, nu o da și de noi nu o străină. Dar feciorul cel mai mic, Constantin, copil voinic, așa îi zise mamei sale. Nici mamă cu dreptate, nici la soră, nici la frate. Că suntem doar trei frați, toți crescuți ca niște brați. Și doar ți-am putea aduce pe Lenuța ta ce dulce. Ascultă, mamă iubită, pe Lenuța o mărită. Nu o lăsa nemăritată, fie cât de depărtată. Căci de te ajunge un dor, îți rămân doar eu fecior. La Lenuța duce-mi-oi, acasă aduce-mi-oi. Și Leana se înduplica pe Lenuță mărita. Dar a fost ce-a fost să fie că au dat boli și urgie și-au dat Dumnezeu cel Sfânt vremuri grele pe pământ. Și de multă răutate mureau oameni dipăsate. Și-au murit și trei feciori ale Lenuței frățiuri. Constantin încă a murit, gândul nu și le-a împlinit. Leana singură rămasă fără de feciori în casă. De dor o inimă arsă și abiată supărată. Se ducea pe-a lor mormânt și se băieta plângând. Dragă mie, de-al vostru dor, stau pe gând să mă omor, fii bă somnul ușor. De altă dată blestema și blestemând cuvânta. Constantine, Constantine, blestema să fii de mine. Blestema de maică ta că ai dat pe sorul ta. Frații tăi mie îmi striga pe Lenuța nouă, dar și de noi nouă străină. Tu ai dat-o blestemate pe hotar îndepărtate, dar te blastem, blestem greu din tot sufletelul meu. Pământul nu te primească, țărâna nu te voiască, luta pară te izbască. Astfel dânsa blestema azi și mâini și alte mâini și zile și săptămâni. Și de multul blestemat, vai, blestemul s-a legat. Într-un amuzit de seară, Constantin ieșea afară, din groapă galben la față cu trup rece ca de gheață și plângea și lăcrăma și din gură cuvânta. Duce-mă așa-ți blestemat, dar nu pot că sunt îngropat. Duce mașcă maica cere, dar nu pot că n-am putere. Nici am cal, nici chepeniac, n-am pe lume om cu drag. Căci oricine m-a vedea, s-a împlicat, s-a speria. Păcându-și repede cruce, nici la maica nu mă-i duce, căci mă blestema măicuța că eu i-am dat pe Lenuța. Și cu sta și cu jeta, începu a se ruga. Se lași mândru să rășel, fă-te un șoim de cărușel. Tu pânză de pe obraz, fă-mi te un chepeniac. Tu cruce de la picioare, bă-te spadă lucitoare. Iar tu, Doamne, învii, mă dă-mi putere astăzi mie, la Lenuța duce-mă-i, acasă aduce-mă-i. Dumnezeu l-a ascultat, putere de viu i-a dat. Sălașul l-a ascultat și în cal s-a preschimbat. Jurul că pe neagă îndată crucea spadă de pierlată. Constantin suie gălare și pornește în fuga mare. Și fugea calul ca vântul, de-abia atingea pământul. Și zbura, dar nu glumea, că stăpânul îi zicea,
Zboară murgule cu mine că zbor alături cu tine. Zboară murgule pe cale că zbor pe urmele tale. Încă n-a fost bine seară Constantin de scărecară la Lenuța în altă țară. Lenuța când îl vedea, Lenuța când a zărit pe-al său frățior iubit din grai dulce a grăit. Constantine, Constantine, spune-mi dacă e rău sau bine. 9 ani bizi au trecut de când noi nu ne-am văzut, ba nici mes nu mi-a scris, nici o carte nu mi-a scris. Constantin a cuvântat, de când tu te-ai măritat, rău nimic nu s-a întâmplat. Suntem sănătoși acasă, mama încă e sănătoasă. Veste nouă n-am ce spune, totuși îți aduc vești bune. Frață te-i sensurară, dar pe gânduri se luară, la nuntă nu te chemară. Eu ți-s frate mai cu dur și fiindcă cu mansur, am grăbit aici de vrea, vino dar la nunta mea. Astfel zise Constantin cu glasul de jale plin. Din ochi lacrimi cădea și suspinele năpădea. Lenuța nu înțelegea, dar totuși așa îi zicea. Spune, frate, adevărat, de mă chem la bucurie să mă îmbracă veselie, iar de mă chem la jelanie să mă îmbracă în jele haine. Vă spun drept soroție că te chem la veselie. Și a mândru s-a gătat, haine albe și-a luat. Și apoi ambii au plecat pe cărarea cea mai lată de voinișcă drept încălcată, pe cărarea cunoscută de voinișcă drept bătută. Dar pe care cum mergea, păsările urmărea, munții răi din grai grăia. De când sorile e sore și pe când florea e flore și de când lumea e lume, n-am văzut așa minune. Să margă viu cu mortul tot alăturea prin codul, să margă viu la aproape cu cel morte și din grope. Alinei minunea mare, viu cu mortul pe cărare. Constantin bine auza, Lenuța nu înțelegea. Dar glumina așa zicea. Auzi, frate Constantine, ce vorbesc munții de tine. Lasă soră să vorbească, mințele să-și prăpădească. Ei să fie cu cântatul, noi să fim cu ascultatul. Ei își păzească cântecul, noi ne-am păzit umbletul. Asta înseamnă n-o băgară, calea lor ci și-o urmară, 4 zile lungi de vară i-au călătorit, puțin el a odihnit. Când a fost a 5-a zi soare, când răsări, a zărit și satul lor plin de negură și nouă. Când aproape a fost de sat, Constantin a cuvântat. Renunță col tău căluț, nu să vină mai câte neluț, căci eu cu meu călușor o să măr mai tărișor, ca să dau mamei de știre să-ți facă bună primire, să așteagă mesele, să umple paharele. Lenuța cât ce intra în sat, mult se minuna, căci erau toate schimbate, toate deja le sfârmate. Dar mai mult s-a minunat când acasă că a aflat porțile stricate rele de puteai sări prin ele. Staurul stricat și gol, iarba mare pe ocul. Ea sămana aștepta că fratelor alerga în praga, un întâmpina. Dar nimic nu s-a evit, Constantin a hibinit. Iar la ușă se repede, ușa încuiată o vede și începe ca să bată la ce ușă încuiată. Lasă-mă, mămucă, lasă, lasă-mă să intru în casă, căci sunt iubita fată, Lenuța cea îndepărtată. Măsa din casă plângând, o alungă blăstămân. Du-te în foc și în câte răle, n-am mărât zilele mele. Du-te în foc, du-te de aici, nu mă te băjocori, că 3 feciori am avut, pe toți 3 am pus suflut. Pe toți 3 am pus suglie, Sfântul Dumnezeu să-i știe. Dar Lenuța scumpă în fată, măritată-i măritată, într-o țară îndepărtată, nu-i video niciodată. Însă hie blăstămat cine mi te-a îndepărtat. Pământul să nu-l primească, țărâna să nu-l voiască, lut afară să-l izbască. Dar Lenuța nu înceta, tot bătea și se ruga, lasă-mă să intru în casă. Mă s-a cu greu o lăsa și pe scaun o punea și la dânsa cum privea. Pe Lenuța o cunoștea. Draga mea și-a mamei Flore, nu mă-n cred că tu ești ore. Of, că nici nu am visat că te-ai mai vide vreodată. Și plângând Leana spunea cât ea mai suferit ea. A dat Sfântul Dumnezeu multe boli și mult rău. Și-a murit feciorii mei și a rămas fără de ei. Măcar tu, scumpa mea fată, de noi erai măritată într-o țară îndepărtată. Mi-aș fi fost traiul mai ușor și aș mai uita de dur. Însă hie blăstămat mie mi te-a îndepărtat. Pământul să nu-l primească, țărâna să nu-l voiască, lut afară să-l izbască. Lenuța se înfiora. Reci fiul împresura și spunea măicuții sale cum a venit ei pe cale, cum Constantin o aduse și câte mai spuse.
Lenuța se înfiora și a zis cu glasul înfrânt: hai, Lenuță, la mormânt! Hai, Lenuță, să grăbim la mormânt în cincirim! Aici, dacă sosiră jos pe el, este prăvărirea. Și începura lăcrima și din gura cuvânta: Constantine, ieși afară, vine Constantine iară! Mai ești, dragă Constantine, că mi-e dor, mi-e dor de tine! Pământul nebun râdea, gropa de râs o hotea. Nu te tot ruga mereu, blastă-mă, leană, mai leu! Nu te tot ruga de mine, blastă-mă, leană, mai bine! Morminte nu și păgân, slobozi-mi pe Constantin, ori măcar dă-i glas morminte pentru câteva cuvinte. Pământul atunci tăcea, Constantin din greu gemea: mamă, dacă vrei tu bine, fă acum pentru mine și-mi dezleagă blestemul ce mi-apasă sufletul. Dragul meu să fie iertat și de blestem dezlegat, însă fie blestemat pământul că nu mă ascultă, bată-n jălea mea ce multă și nu te mai las afară, bată-n jălea mea ce amară. Pământul atunci urla: nu-i destul că ai blestemat pe un copil nevinovat, acum mă blastem pe mine, blastem-te eu pe tine, că n-ai inimă de mamă, nu ți-e sufletul de seamă. Nu ești vrenică sub soare să mor cum tătomul mori, ci pământul până urgie să te înghițească de vie. Pământul se despica, leana din mormânt grăia. Blestemată să fiu eu, vai pentru blestemul meu, și ca mine pe vecie fie blestemat să fie. Orice mamă s-ar afla, pe copil aș blestema. Fie dânsa blestemată, n-aibă pace niciodată, n-aibă prapor la îngropare, nici popă la comandare. Vai de aceea mamă care blastă-mă fără mustrare, pe copilul ei căcea, blastă-mă pe fiul său, iar pe dânsa Dumnezeu.